În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Iubiților credincioși și credincioase, este foarte dureros ca cineva să aibă un singur copil și acela să fie bolnav de o boală care nu are leac. Supărarea aceasta apasă mereu pe sufletul părinților și îi face pe ei ca să fie nefericiți. Un astfel de tată întristat ne prezintă și Sfânta Evanghelie de astăzi, pentru că el avea un singur copil care era stăpânit de un duh rău, era stăpânit de diavol, care îl chinuia îngrozitor, aruncându-l pe el prin foc și prin apă. Se înțelege că bietul om a încercat el tot felul de mijloace ca să-și vadă copilul sănătos, dar în zadar nu a putut să facă nimic. Însă a auzit el de minunile Domnului Iisus Hristos și a alergat și s-a grăbit ca să-l întâlnească pe el, să-l roage ca să-i vindece copilul. Deși Mântuitorul le spune că sunt un neam necredincios și îndărătnic, el totuși în mila sa, care este nemărginită, tămăduiește copilul și scoate demonul din el. Dar citind noi despre copil și despre alți îndrăciți pe care îi găsim în paginile Sfintei Scripturi, observăm cât de înverșunați erau diavolii pe vremea Mântuitorului. Ei se încuibau în oameni, îi chinuiau pe aceștia în diferite feluri. În unii era câte un diavol, iar în alții erau mai mulți, câte o legiune, adică mii de diavoli. Aceste duhuri necurate erau îngăduite de Dumnezeu să intre în trupurile oamenilor, pentru că aceștia, copiii, erau zămisliți în păcate, erau zămisliți în situații care erau oprite de legea dată de Dumnezeu lui Moise. Ceea ce se întâmplă și astăzi, că oamenii fac la fel, nu mai țin seama de sărbători, de posturi, fiind zămisliți copiii în fără de legi și păcate mari. Sfânta Scriptură ne vorbește despre duhul necurat care lucrează în fiii neascultării. Diavolul lucrează în cei care sunt predispuși astfel spre păcate, spre puterea aceasta a răului, ca un meseriaș. Așa lucrează vrăjmașul, care lucrează în atelierul lui și se folosește de înclinarea aceasta a omului spre păcat. Sfânta Scriptură ne spune că de la început diavolul a fost ucigaș. El a învățat pe Eva să mănânce din pomul oprit și tot el a învățat pe Cain ca să-și omoare fratele. El a învățat pe Noe ca să se îmbete, iar pe David ca să desfrâneze. Tot el a învățat și învață ca oamenii să nu asculte și să nu creadă în Dumnezeu. Diavolul a învățat pe oamenii din Sodoma și din Gomora să facă desfrânare, să facă sodomie și tot felul de păcate. Și așa învață și acum pe oameni să facă astfel de păcate. Duhurile necurate s-au încuibat tot astfel în oameni de când au fost ei mici sau chiar din pântecele maicii lor pentru păcatele făcute și îi chinuiește, ca în Evanghelia de astăzi, prin agitație, prin spasme sau prin urlete. Sfinții Părinți ne arată că modurile de acțiune a diavolilor sunt diverse. Sfântul Ignate Brianceaninov spune că demonii se străduiesc să-l aducă pe om în comuniunea cu sine și în subordonarea de sine. Și nu întotdeauna prin gânduri păcătoase evidente. Aici este înșelăciunea. Ci însuflă la început acțiuni care nu au în sine nimic condamnabil, deseori care sunt bune la vedere, dar apoi, căpătând influență și putere asupra omului, îl împing pe acesta la fără de legi, care sunt în fond efectele acestei insuflări demonice. Cât de multe exemple sunt în lume despre această amăgire pe care o fac demonii asupra oamenilor. Aproape în fiecare zi și în fiecare ceas sunt astfel de sfaturi viclene, de șoapte diavolești
care încearcă să-l distragă pe creștin și să-l abată pe calea cea rea, pentru că demonii intră foarte ușor în discuție cu mintea noastră și dau sfaturile lor ca pe un gând obișnuit care este al nostru. De câte ori nu pățim așa și se pare că avem un gând, dar el nu vine de la noi. Astfel suntem noi supuși unui mare pericol, pentru că avem un gând aparent frumos, care ne dă avânt, dar poate fi amăgitor, pentru că demonii ne amăgesc în gânduri, cu gândurile viclene și cu sentimente false. Sunt multe exemple care se pot da, mai ales în lumea tinerilor, a tinerilor de acum câțiva zeci de ani, dar și a celor din zilele noastre. La un moment dat, ei fiind pătura cea mai sensibilă a unei societăți, s-au răzvrătit mai întâi împotriva formalismului și a ordinii instituționale a lumii. La început a părut că este ceva pozitiv, ca o năzuință a spiritului uman spre un ideal și spre o viață mai bună, o viață mai liberă. Dar apoi acest mod de gândire și de viață a căutat să se elibereze de principiile morale care țin o societate în unitatea ei. Și pentru ei a devenit aceste principii ca un corset. Așa au rătăcit îndelung tinerii în încercarea lor de a da un sens mai ușor vieții. Întâi s-a întâmplat aceasta în America și mai apoi de întreaga lume. Acest soi de gândire care a fost interceptat și lucrat de către demoni se numește în general anticulturalism, dar include și revolta împotriva bisericii și a lui Dumnezeu. S-a manifestat mai întâi prin muzică, căci muzica este o poartă largă deschisă spre sufletul omului, iar părinții bisericii spun că muzica derivă direct de la Dumnezeu și îl conduc pe om spre înălțarea duhovnicească. Desigur că este vorba de muzica care are inspirație dumnezeiască, dar muzica vine de la Dumnezeu. Spune Sfântul Ioan Gură de Aur: învățați să cântați și o să aveți plăcerea Duhului. Este un mare adevăr că cei care cântă slăvindu-L pe Dumnezeu se umplu de Duhul Sfânt. Dar pentru că există și alte tipuri de cântece care izvorăsc de la îngerii negri, adică cântece satanice, aceia sunt plini de duh necurat, pentru că sunt unii tineri și de la noi sunt mulți tineri care au astfel de încercări și de ispite. Și aș vrea să punctez în câteva idei doar despre un eveniment care are loc și la noi în țară și căruia îi se acordă atâta importanță și atâta atenție ca în fiind un act de mare anvergură spirituală, când de fapt este un întunecat elogiu adus de cei mai mulți și necunoscători satanii. Numele acesta Untold zic ei în engleză, are prin însuși denumirea lui o semantică, un caracter secret, nespus lumii, confidențial, doar pentru inițiați. Adică Untold, îi zicem noi în limba română, transmite un mesaj secret satanic, iar familiile de creștini își lasă copiii lor pe mâna celor care îi transformă din robi al lui Dumnezeu în robi ai satanei. O arată chiar decorul acestei manifestări. Linii grafice artistice ce reprezintă un altar sau o catapeteasmă în antiteză cu biserica, deasupra un vultur mare cu coarne. Unde ați văzut vreun vultur care să aibă penele în formă de coarne? Uitați-vă aici în parcul bisericii, avem și noi un monument cu vulturul deasupra. Reprezentau bătrânii astfel vulturul, penele în formă de coarne. Și la întuneric se transformă în aripile unui înger negru deasupra ușilor centrale, pentru că am zis că este o antiteză a bisericii, vor să imite o catapeteasmă.
Figurativ apare acolo o față de om care are multe coarne triunghiulare și mai ales salutul satanic dintre cei care erau artiști și cântau acolo și între public. Salutul acela cu două degete ridicate în formă de coarne. Și multe altele, foarte multe, care necesită timp și aplecare spre a desluși înțelesurile acestea ascunse. Toate acestea fiind însoțite și de versuri, de cuvintele care ascund la rândul lor o sumedenie de idei și de simboluri și au în esența lor adorarea satanei. Sfântul Antonie cel Mare vorbește de influența demonilor asupra trupurilor oamenilor. Zice el, noi devenim pentru ei corpuri când sufletele noastre primesc de la ei cugete întunecate. Așa se întâmplă cu cei demonizați, pentru că intră în corpurile lor. Dar și cei care umblă la festivaluri satanice sunt stăpâniți de deziluzii, de neliniști, de decepții, de haos, de înclinare spre violență, se tatuează pe corp cu simboluri satanice și multe altele. În schimb, când cineva pleacă de la biserică, participă la Sfânta Liturghie, este senin și bucuros, este liniștit, este tocmai invers ca cei ce pleacă de la Untold. Aceștia care procedează și umblă în aceste locuri sunt ca niște vase în derivă, ce nu vor să știe în niciun fel că noi venim de la Hristos și că ne vom întoarce la Hristos, care este dreptul judecător și care va judeca pe tatăl minciunii la care ei se închină și că vor răspunde și ei înșiși alături de el, pentru că au refuzat să creadă că noi trăim pe această lume spre a ne mântui. Să-L rugăm pe Dumnezeu ca să ilumineze pe aceștia și să înțeleagă încotro se îndreaptă spre a avea posibilitatea salvării lor. Iar acum, iubiți credincioși și credincioase, să trecem la ruga din Foeni. Ruga de Sfântă Mărie, cum îi spuneau localnicii, ea era evenimentul cel mai important din viața țăranilor din Foeni, căci ruga are conotații ancestrale, aparținând unui tezaur sacru de spiritualitate a românilor din aceste locuri. Era un moment de bucurie pentru cei necăjiți, pentru că țăranii din aceste locuri erau oameni care munceau din greu pământul, fie că au lucrat la stăpâni străini, la otomani, la austrieci sau la alții, fie că au lucrat pe propriile lor pământuri. Munca lor era grea și de aceea ruga de Sfântă Mărie, numai bine după tăiatul grâului, cu toate lucrările lui, reprezenta un reviriment, un moment de bucurie în care sătenii se întâlneau cu toate rudele venite din alte sate, mergeau la slujba bisericii de hramul Adormirea Maicii Domnului și jucau apoi jocul mare în straie lor țărănești, frumos cusute și pregătite pentru sărbătoare. Așa am prins și noi până în zilele noastre, cu unele modificări, desigur, ruga de Sfântă Mărie, ca un bun imaterial și nepresuit venit din adâncurile poporului nostru. Dar nu știm ce s-a întâmplat cu lumea, cu oamenii aceștia de azi, pentru că am intrat parcă într-o bejenie spirituală, într-o mare de întunecime a minții omenești, într-o cădere adâncă de la credință și de la fața lui Dumnezeu. Tot ce este bun, trainic și substanțial trebuie dărâmat. Așa este și cu ruga. Nu trebuie să îi se mai spună ruga, ci ziua satului. Asta spune administrația locală. Dar ruga vine de la rugăciune și ne trimite cu gândul că în urmă cu sute de ani oamenii se adunau la rugă, adică la rugăciune, de hramul bisericii, după care, bineînțeles, că începeau jocul și se distrau. La acest eveniment participa tot satul.
Așa este în pusta Banatului. Și de ce trebuie să fie ruga ziua satului? Sunt atâtea zile în care poate fi ziua satului, așa cum au făcut unii ziua cartofului, ziua usturoiului, ziua cepei și așa mai departe. Au făcut o grămadă de zile ca să desacralizeze viața românului de marile sărbători creștine cu care românii erau legați sfințial de la nașterea lor ca popor creștin. Mai amintim că administrația Timișorii n-a îndrăznit să facă ce a făcut administrația trecătoare a Făinului. În 3 august este ziua Timișoarei, iar pe 15 septembrie de Sfântul Iosif cel Nou de la Partoș este ruga Timișoarei. Nu se amestecă una cu alta. Oare a intrat satul nostru, ne punem întrebarea, în plasa acelui proiect ascuns, numit Supermemorandum, care este de luat sau nu este de luat în considerare, dar vedem faptele că se derulează, și care prevede, printre alte grozăvii, și reformarea sărbătorilor religioase ținute de biserici și inaugurarea unor noi sărbători. Dumnezeu să ne ferească! Sau poate, mai degrabă, zicem că se împlinește, datorită necredinței și împietririi inimii noastre, ceea ce spunea Sfântul Nil Atonitur, izvoritorul de mir, și citesc selectiv, începând de pe la 1900, spre mijlocul veacului al XX-lea, oamenii și lumea întreagă vor ajunge să fie de nerecunoscut. Răutatea și înșelăciunea vor crește tot mai mult. Lumea se va schimba și oamenii se vor schimba. Atunci, prea bunul Dumnezeu, văzând ticăloșirea lumii, va scurta acele zile pentru cei aleși. Apoi se va arăta deodată sabia cea cu 2 tăișuri și va tăia pe înșelător și pe cei care i-au urmat lui. Iubiți credincioși și credincioase, să-L rugăm pe Dumnezeu ca să ne dea și nouă bobul de muștar al credinței pentru a putea depăși toate greutățile ce vin și spre a rămâne fideli noi în toate manifestările vieții Mântuitorului Iisus Hristos până la sfârșit. Amin.